Timp de 10 ani m-am confruntat cu atacuri de panică în fiecare zi, dar și cu anxietate, presărată și cu depresie, burnout la muncă și, desigur, ca tot omul, cu frici, cu frustrări, cu dorințe, neîncredere în mine și, cel mai important, gânduri multe în cap. Întâmplător am descoperit meditația. La început am practicat-o cum am putut eu, cum am auzit, cum am citit, indiferent de situația de acasă, de la muncă, și asta a schimbat totul. În prezent, mi-am dezvoltat propriile mele tehnici de meditație și cu asta mă ocup full-time. Să te învăț și pe tine cum poți să scapi de toate aceste probleme. Dar mai important, să te învăț cum să scapi de gândurile din cap, de toate gândurile din cap care creează aceste probleme. Dacă și tu te confrunți cu acestea, te invit cu tot dragul și cu toată deschiderea mea să lucrăm împreună și să afli cum este să trăiești fără acestea, fără probleme în viață, fără gânduri în cap. Scrie-mi, ori pe WhatsApp, ori în privat, te aștept.